și al Sfântului. Harul Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu Tatăl și împărtășirea Duhului Sfânt să fie cu voi toți. Preacucernice Părinte Provincial Gheorghe Damian Patrașcu, iubiți credincioși, în fiecare an, în ziua de 15 august, în nenumărate locuri din lume, o multitudine de credincioși se îndreaptă către bazilicile și locurile de închinare dedicate Sfintei Fecioare Maria, Mama Bisericii, pentru a obține mijlocire puternică la Dumnezeu, atât pentru ei, cât și pentru cei dragi ai lor. Iată și noi, cei adunați la sanctuarul nostru iubit de la Cacica, în anul Domnului 2021, am venit cu inimă deschisă, cu gânduri de pace și cerere de milostivire de la Dumnezeu pentru a ne purifica de toate întinările noastre, de toate greșelile noastre, de toate păcatele noastre. Să începem și noi, dragi credincioși, acest sfânt pelerinaj cu gânduri de profundă părere de rău pentru tot ceea ce am greșit împotriva lui Dumnezeu și împotriva celor din jurul nostru. Este fundamental să conștientizăm că acum, la pelerinaj, Harul lui Dumnezeu lucrează mai mult ca oricând. De aceea, pentru a culege roadele, să ne recunoaștem păcatele, pentru a participa cu vrednicie la sfintele celebrări ale pelerinajului. Mărturisesc lui Dumnezeu Atotputernicul și vouă, fraților, că am păcătuit prea mult cu gândul, cuvântul, cu fapta și omisiunea. Din vina mea, din vina mea, din prea mare vina mea, de aceea rog pe Sfânta Maria, pururea Fecioară, pe toți îngerii și sfinții și pe voi, fraților, ca să vă rugați pentru mine la Domnul Dumnezeul nostru, să aibă milă de noi Atotputernicul Dumnezeu și iertându-ne păcatele să ne ducă la viața cea veșnică. Să ne rugăm. Părintele milostivirii, ce aștepți în speranța iubirii întoarcerea fiului pierdut, dă-ne să experimentăm mereu mai mult bucuria iertării. Primește-ne în pacea Duhului Tău, care singur eliberează și care ne împacă cu Tine. Fă-ne mărturisitorii milostivirii și a iertării între noi, pe care ni le-ai descoperit în Fiul Tău răstignit pentru noi, astfel încât să putem vesti tuturor, prin cuvintele și viața noastră, cât de frumos este să fim iertați de Tine și cât de frumos este să ne iertăm între noi și să începem în Tine o viață nouă de iubire. Prin Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul Tău,
care fiind Dumnezeu viețuiește și domnește în unire cu Duhul Sfânt în toți vecii vecilor. Amin. Este oare Domnul în mijlocul nostru sau nu este? Citire din prima lectură a Exodului. Toată adunarea fiilor lui Israel a plecat din pustiul Sion, din tabără în tabără, după cuvântul Domnului, și și-au așezat tabără la Refidim. Și nu era apă de băut pentru popor. Poporul a căutat ceartă cu Moise. Ei au zis: dați-ne apă să bem. Moise le-a zis: pentru ce vă certați cu mine? Pentru ce îl puneți la încercare pe Domnul? Acolo poporul era însetat de apă. Poporul murmura împotriva lui Moise și zicea: de ce ne-ai făcut să urcăm din Egipt? Ca să ne faci să murim de sete pe mine, pe fiii mei și turmele mele? Moise a strigat către Domnul, zicând: ce să fac cu poporul acesta? Încă puțin și mă vor bate cu pietre. Domnul i-a zis lui Moise: trece înaintea poporului și ia cu tine câțiva dintre bătrânii lui Israel. Ia în mână și toiagul cu care ai lovit răul și mergi. Iată, eu voi sta înaintea ta acolo, pe stâncă, în Horeb. Tu vei lovi stânca și va ieși din ea apă și poporul va bea. Moise a făcut așa în văzul bătrânilor lui Israel. El a dat locului numele de Masa și Meriba, din cauza certei fiilor lui Israel și pentru că l-au pus la încercare pe Domnul, zicând: este oare Domnul în mijlocul nostru sau nu este? Cuvântul Domnului. Mulțumim lui Dumnezeu. Te laud, Doamne, pentru că m-ai făcut o făptură atât de minunată. Te laud, Doamne, pentru că m-ai făcut o făptură atât de minunată. Înainte de a-mi ajunge cuvântul pe limbă, Tu, Doamne, îl cunoști în întregime. Tu mă învălui din față și din spate și mâna ta stă întinsă asupra mea. Putea merge departe de Duhul Tău și unde aș putea fugi dinaintea feței Tale. Cercetează-mă, Dumnezeule, și vezi inima mea. Încearcă și cunoaște neliniștile mele. Vezi dacă nu merg pe o cale greșită și condu-mă pe calea veșniciei.
Citire din scrisoarea Sfântului Apostol Paul către Romani. Fraților, știu dar că în mine, în trupul meu, nu locuiește nimic bun, pentru că voința este prezentă, dar puterea de a face binele nu. Căci nu fac binele pe care îl vreau, ci săvârșesc răul pe care nu îl vreau. Așadar, dacă ceea ce nu vreau aceea fac, nu mai sunt eu cel care fac, ci păcatul care locuiește în mine. Prin urmare, găsesc legea aceasta în mine. Când vreau să fac binele, mi se prezintă răul, pentru că după omul lăuntric îmi găsesc plăcere în legea lui Dumnezeu, dar văd o altă lege în mădularele mele, care luptă împotriva legii minții mele și mă ține sclav prin legea păcatului care se află în mădularele mele. Om nefericit ce sunt! Cine mă va elibera de acest trup al morții? Dar mulțumit fie aduse lui Dumnezeu prin Iisus Hristos, Domnul nostru. Deci cu mintea slujesc legea lui Dumnezeu, dar cu trupul, legea păcatului. Cuvântul Domnului. Mulțumim lui Dumnezeu. Convertiți-vă și credeți în Evanghelie, căci s-a apropiat împărăția cerurilor. Aleluia, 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 aleluia. Domnul să fie cu voi. Citire din Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos după Sfântul Matei. În timpul acela, Hristos a spus: nu oricine îmi zice Doamne, Doamne, va intra în împărăția cerurilor, ci acela care împlinește voința Tatălui meu, care este în ceruri. Mulți vor spune în ziua aceea: Doamne, Doamne, oare nu în numele Tău am profețit și nu în numele Tău am alungat diavoli și nu în numele Tău am făcut atâtea minuni? Atunci le voi declara: niciodată nu v-am cunoscut. Îndepărtați-vă de mine, voi cei care săvârșiți nelegiuirea. Cuvântul Domnului. Lăudat să fie Iisus și Maria. Iubiți credincioși, în prima lectură, atât la început cât și la sfârșit, am auzit o întrebare care cred că ne-a rămas tuturora în minte. O întrebare care poate suna a blasfemie pentru noi. Este oare Domnul în mijlocul nostru sau nu este? Este o întrebare adresată și nouă astăzi, dar ce celebrăm la începutul acestor zile de pelerinaj aici la Cacica, la Sanctuarul Maicii Domnului, un moment în care suntem și chemați ca să ne convertim. Aceasta este liturgia penitențială, nu celebrăm acum o sfântă liturghie, va urma după aceea. De aceea vă întreb și eu, mă întreb și pe mine,
Este oare Dumnezeu în mijlocul nostru sau nu este? Nu se aude nimic. Este frumos ca să răspundem așa, însă, ieri venind în coace, am întâlnit două accidente în zona Bacăului și apoi la intrare spre Cacica aici. Acolo erau niște mașini izbite, probabil erau mai mulți oameni care nu știu dacă au murit sau nu. Oamenii aceia din mașină, credeți că, sau rudele lor, nu și-au pus această întrebare, unde era Dumnezeu ieri? Este oare Dumnezeu, era Dumnezeu în mijlocul lor, în acele mașini, împreună cu cel care a provocat acel accident? Era oare Dumnezeu acum două săptămâni când 5 adolescenți s-au înnecat la Filipești, în județul Bacău, era pe apă cu ei? Credeți că părinții aceia, putem fi oricare dintre noi și dumneavoastră, poate chiar este cineva aici, nu s-au întrebat unde era Dumnezeu? De ce nu a întins mâna sa asupra apelor? De ce nu le-a dat minte acelor copii mai multă ca să nu meargă să se scalde? De aproape 2 ani de acum trăim în acest infern, am putea spune, cauzat de acest virus. În pandemie suntem limitați peste tot. Nu ne întrebăm în fiecare zi unde este Dumnezeu. Și în aceste zile vedem, cred că fiecare dintre noi la televizor, incendii în Grecia, incendii în Italia, incendii în Turcia, peste tot incendii. Unde este Dumnezeu sau Allah, dacă vrem să mergem în Turcia? De ce nu întinde mâna, de ce nu-l ia de urechi pe acei piromani care dau foc acestor hectare, sute, mii de hectare de păduri, ard case, sate întregi? Este ușor pentru noi astăzi și este bine că am răspuns așa, este ușor ca să spunem, da, Dumnezeu este în mijlocul nostru, aici astăzi este frumos la Cacica, este răcoare, aproape de Sfânta Fecioară Maria, nu? Este foarte ușor. Probabil și fiecare dintre dumneavoastră nu a fost ocolit niciodată de o durere, de moartea unui copil, de alte nenorociri. Și atunci cred că v-ați pus întrebarea, nu? Unde este Dumnezeu? De ce a permis ca copilul meu, ca, eu știu, casa mea să ardă? Toată ziua merg la biserică, mă rog, fac bine. De ce? Unde este Dumnezeu? Și evreii, până au avut de toate, atunci spuneau, da, aplaudau, Dumnezeu este cu noi și noi cântăm de multe ori, Dumnezeu este cu noi, este în mijlocul nostru. Ajunge abia o mică suferință să ne întrebăm, dar ce am făcut eu? De ce nu s-a dus la vecinul? Ăla nici n-au ce mânca, copiii aia, să moară ăla, al meu are ce mânca, nu? De ce a luat foc casa mea frumoasă și nu coliba vecinului? De ce nu moare capra vecinului și a murit capra mea cea grasă? Depinde, iubiți credincioși, ce fel de Dumnezeu vrem în viața noastră și nu este greșit ca să ne punem această întrebare în fiecare zi. Este oare sau nu este Dumnezeu în mijlocul familiei mele, în mijlocul comunității mele de credință, în mijlocul acestei țări atât de încercat de multe ori de corupție, de fur, de imoralitate și așa mai departe? Trebuie să ne punem această întrebare, de aceea aceasta nu este una a necredinciosului, nu trebuie să ne fie rușine să ne punem această întrebare. Nu este întrebarea celui care nu crede în Dumnezeul întrăit în care credem noi, creștinii, catolici, ortodoxi și așa mai departe. Este tocmai întrebarea martorului marii lucrări a lui Dumnezeu. Și noi suntem martorii lucrării lui Dumnezeu care ne face atâta bine și uneori ne întrebăm și noi,
asemenea evreilor, asemenea lui David, care spune la un moment dat că nu mai vedea capătul tunelului după atâtea suferințe, îi spune: trezește-te, Doamne, pentru ce dormi? Noi nu vedem câteodată, nu simțim că Dumnezeu a adormit, că nu mai este și spunem, l-am alungat noi cu păcatele noastre, nu-i mai permitem. Este adevărat, pe lângă această întrebare, ar mai trebui și să spunem unde suntem noi. Unde suntem noi? Deși putem fi cu trupul aici acum, cu mintea suntem deja la găluște, suntem acasă, ce mai fac, eu știu, pe cei pe care i-am lăsat acasă, sănătoși, bolnavi. Unde suntem noi? Unde este omul care s-a îndepărtat de Dumnezeu? Probabil ați auzit și de un autor, Nietzsche, care la un moment dat spunea la sfârșitul secolului al XIX-lea, Dumnezeu a murit, spunea. Iar alții au interpretat această afirmație a lui Nietzsche spunând, Dumnezeu a murit într-adevăr, a murit pentru că noi l-am ucis. Noi suntem mai morți decât Dumnezeu. Noi suntem mai morți decât morții care stau în cimitir. Atunci când păcătuim și nu mergem să ne spovedim. Ce bine ne simțim atunci când mergem la spovadă, când ieșim afară, suntem ca niște fulgi și îi vedem pe toți oameni buni. În momentul în care adunăm păcatele în sufletul nostru, pe toți îi vedem ca niște draci, îi vedem potențiali agresori, toți vor să atenteze la bunurile noastre, la viața noastră, să-și bată joc de noi. Ajunge să ne spovedim pentru ca ochii noștri să fie spălați, să vedem chiar și în dușmanul nostru cel mai mare, să vedem un om care trebuie iubit. Așadar, această întrebare, este oare Dumnezeu în mijlocul nostru sau nu este, trebuie, este obligatoriu să ne opunem. De aceea, cei care ne rugăm breviarul, în fiecare dimineață începem cu Psalmul 95, care spune: O, de a-ți asculta astăzi glasul Lui, nu vă împietriți inimile ca la Meriba, ca în ziua de la masă în pustiu. Și totuși această întrebare, iubiți credincioși, uneori dormitează, este prezent în inimile noastre, alteori țâșnește din inima credinciosului, din inima noastră, până la a deveni un strigăt, o invocație și uneori chiar o înjurătură. Spunem, ori ești, ori nu ești. Trebuie să fii prezent în viața noastră. Nu aș vrea ca să rănesc pe nimeni, nici să scandalizez pe niciunul, dar aș vrea să spun că necredința este un fapt. Este o realitate de luat în serios. Pentru că există oameni care spun că sunt și se simt necredincioși, că nu simt nimic, că nu merg la biserică, pentru ce să merg, pentru ce să mă rog. Am de toate, n-am nevoie și apoi dacă am o problemă, încerc să mi-o rezolv. Dacă nu se rezolvă, înseamnă că nu-i problemă. De ce să apelez eu la Dumnezeu? De aceea, această necredință este și trebuie să fie, pentru fiecare, pentru noi, o epifanie. Este o ocazie de binecuvântare. Necredința cu ficele ei, ateismul, agnosticismul, indică numai negarea unei poziții, cea a credinței, contrariul credinței, spunem că este necredința. Astăzi, mai mult decât necredincioși, oamenii își spun că îl ignoră pe Dumnezeu. Nu mai este comunismul, nu mai combate nimeni pe Dumnezeu, spune, existi, dar lasă-mă în pace. Tu vezi de treaba ta, eu
reușesc să am grijă de mine. Atunci când te voi chema, atunci voi suna clopoțelul, atunci să vii să mă ajuți. Până atunci eu sunt liber să fac ce vreau. O spunem de multe ori și auzim, eu sunt liber să vorbesc, să trâncănesc, sunt liber să fac tot ce vreau. Ca și cum nu suntem liberi și să tăcem. Ca și cum nu suntem liberi să facem ceea ce trebuie să facem, de fapt, în viața noastră și cu viața noastră. Necredința mă învață că afirmarea lui Dumnezeu nu este urgentă. Dumnezeu nu are nevoie ca noi să-i recunoaștem existența. Acum câțiva ani la Antena 3 era o doamnă, a ajuns senatoare între timp, a fost întrebată de reporter, doamnă, dumneavoastră, credeți în Dumnezeu? Și spune, doamna asta, spune, da, cred în existența Lui, ca și cum dacă n-ar fi crezut Dumnezeu, n-ar fi existat. Nu are nevoie Dumnezeu ca noi să credem în El, nu are nevoie ca să existe, ca să ne iubească, ca să facă, să reverse harurile Lui asupra noastră, nu are nevoie, nici măcar de credința noastră. Nu suntem sclavii lui Dumnezeu. Dumnezeu nu are nevoie de sclavi care să îi se închine lui, care cu câteva rugăciuni spuse, mai multe, mai puține, în genunchi, întinși pe jos, să-L săturăm pe Dumnezeu, să-L mulțumim și pe El, spune, mi-am făcut datoria. Merg la biserică, mi-am făcut datoria, de acum la cârciumă până diseară să fie mulțumit. Nu are nevoie Dumnezeu nici măcar de credința noastră, are nevoie de oameni care știu să stea în picioare, care știu să stea cu capul sus. Nu are nevoie de robi. De aceea spuneam, afirmarea lui Dumnezeu sau a credinței în Dumnezeu nu este urgentă. Și dacă eu nu sunt constrâns la a crede, spune și Hristos, dacă vrei, urmează-mă. Nu spune, dacă nu vrei, atunci o iei. Spune, dacă vrei, urmează-mă, dacă vrei, trăiește așa cum trebuie să trăiești ca om, dacă nu, bate-ți joc de tine. De aceea, credința noastră, iubiți credincioși, este un act de libertate. Dumnezeu ne-a făcut liberi să credem, Dumnezeu ne-a făcut liberi și să nu credem în El. Și nu ne face nimica. Nu trimite foc și pucioasă asupra noastră. Problema este că noi nu trăim ca oameni. În momentul în care refuzăm o evidență atât de mare. Vedem că și necredincioșii și ateii trăiesc bine și cei care nu merg la biserică trăiesc destul de bine, au bogății, nu dau un cap la oameni, poate încă și mai puțin decât cei care ne profesăm credincioși. Trăiesc și ei bine. Surplusul sau plusul credinței în Dumnezeu este că ne dă sens vieții noastre Dumnezeu. Credința în Dumnezeu dă sens atât bucuriilor noastre cât și suferințelor noastre. Vedeți, Hristos s-a făcut om, a venit ca să ne răscumpere din păcat și noi totuși păcătuim. Spune Sfântul Paul că a eliminat moartea din viața noastră și totuși noi murim. Atunci ce să mai credem? Hristos nu a eliberat, nu ne scutește de moartea fizică, de această moarte trupească, dar dă sens morții noastre, așa cum dă sens și suferințelor noastre. Noi știm pentru ce suferim, pentru ceva, avem un motiv atunci când în viața noastră apar probleme. Dumnezeu, spunem, compătimește cu noi, nu stă deoparte. Dumnezeu este cu noi compătimind, fiind împreună cu noi, plângând și El împreună cu noi atunci când avem o suferință, conviețuind cu noi în tot timpul vieții noastre, cu bune și cu rele și dând sens a tot ceea ce noi suntem și facem în această viață. Rândurile ce urmează aș vrea să vorbesc de această
incredulitate, de această necredință care poate deveni idolatrie pentru noi. În distanța care îl separă de Dumnezeu și care îi apare intolerabil, omul cedează tentației proximității. Vrem să-L vedem pe Dumnezeu, să punem mâna pe El. Și în rugăciune, de câte ori nu ne întrebăm, oare Dumnezeu m-a ascultat? Oare m-am rugat bine? Nu cred că m-a ascultat, poate că eram adormit. Trebuie să trăim cu frustrarea că Dumnezeu niciodată nu ne va apărea, cel puțin mie și cred că nimănui dintre dumneavoastră nu i-a apărut. Uneori parcă ne rugăm în gol, facem binele și spunem unde este Dumnezeu, de ce nu vine să mă mângâie, de ce nu vine să spună bravo Ion, bravo Maria, ai făcut un lucru extraordinar. Spune directorul spiritual al Sfintei Tereza de Calcuta, Maica Tereza de Calcuta, că dânsa a trăit timp de 40 de ani într-un tunel, așa, nu a avut niciodată mângâierea lui Dumnezeu. Și noi care credeam că făcea atât bine, a salvat mulți copilași de la moarte și oameni de pe străzile capitalei Indiei, credeam că Maica Tereza stă la masă cu Dumnezeu în fiecare zi, îi spune, ai făcut bine, o felicită seara, dimineața îi spune, uite, mai e câțiva copilași acolo, ajută-i și pe aceștia. Nu a fost așa, Maica Tereza a trăit într-un tunel în care nu, Dumnezeu nu i-a apărut să spună, să-i confirme niciodată bunătatea acțiunii ei. Și totuși ce a făcut Maica Tereza? A mers înainte, a murit făcând bine până la sfârșit. Nu a spus dacă este greșit, dacă nu este bine ceea ce fac. Tentația, spuneam, este aceea a proximității, a-L face pe Dumnezeu, a vrea ca Dumnezeu să ne confirme că ceea ce facem noi este bine sau că ceea ce facem noi nu este bine, să fie lângă noi, să îl putem atinge. Așa au făcut și evreii. În momentul în care nu-L mai simțeau pe Dumnezeu, au pierdut simțul lui Dumnezeu, ce au făcut? Și-au făcut un vițel, un vițel de aur care era aproape de ei, ca să meargă în fața vițelului și să se roage. Un vițel care un Dumnezeu, pe care așa l-au numit pe acel vițel Dumnezeu, care să le ofere siguranță, este aici cu noi. Normal că era, dacă era de aur, era cu ei acolo. Dumnezeu nu poate fi circumscris, nu poate fi turnat în niciun metal. Și astfel au căzut în idolatrie. Aceasta este idolatria, uneori când și noi tindem ca să înlocuim creaturile cu Creatorul, așa cum spune Sfântul Augustin. La un nivel mai mic sau mai mare, se întâmplă că eu știu, tinerii între ei spun, îl ador pe prietenul meu, pe prietena mea, nu face un Dumnezeu în acel moment când îl adoră, noi știind că numai pe Dumnezeu trebuie să-L adorăm. Sau unii adoră cățelul, adoră mâța pe care o au și când moare atunci disperă și ei. Și au făcut un Dumnezeu din cățel, din vițel, din aceea pisică. Asta pentru fiecare dintre noi și multe alte, fiecare dintre noi avem un mic Dumnezeu acolo în inima noastră de care nimeni nu se poate atinge. Și lucruri mărunte, uneori ridicole. Nimeni nu poate să pună mâna pe pixul unui copil, alt copil, pentru că atunci disperă. Și fiecare dintre noi avem acești vițeluși, acești Dumnezeu, Dumnezei, la care ne închinăm, care sunt totul pentru noi. Și de la această idolatrie, idolatrizând creaturile sau lucrurile, ajungem la o boală
care în termeni tehnici se numește sclerocardie, adică o inimă sclerozată, sau și mai simplu, o inimă împietrită. De ce nu-L mai simțim pe Dumnezeu? De ce nu mai simțim iubirea față de părinți sau față de copii și invers? Deoarece ne împietrim inima căutând, înlocuindu-L pe Dumnezeu cu lucrurile, ceea ce nu este normal din niciun punct de vedere. Împietrirea inimii care conduce înapoi la incredulitate, la necredință și care se naște dintr-o raportare greșită la cuvântul lui Dumnezeu. Vă amintiți ce spun și discipolii la un moment dat lui Hristos? Cuvântul acesta este greu, cine poate să-L înțeleagă? Nu-L putem înțelege. Cuvântul, mai mult decât înțeles, trebuie trăit cuvântul lui Dumnezeu. Nu totdeauna este de înțeles. Din păcate, despre Dumnezeul nostru, al creștinilor, Dumnezeul întreit, se poate vorbi și fără să fie ascultat, și fără să îi se spună tu, fără să îi se spună tată. Și din păcate se poate avea iluzia unei trăiri cu Dumnezeu, a unei experiențe de Dumnezeu, numai vorbind despre El sau mai degrabă trâncănind despre El. Spunem, Dumnezeu este totul pentru mine, pentru mine nu există alte persoane. Nu ne spune tot Sfântul Ioan, cine îl iubește pe Dumnezeu și nu îl iubește pe aproapele, minte. Minte, cu litere mari se spune, minte. Trebuie să-L iubim pe Dumnezeu și pe aproapele, nu ne ajunge Dumnezeu, nu-i de ajuns. Trebuie să vorbim cu Dumnezeu, nu despre Dumnezeu, așa cum fac eu acum, sperând că vorbesc și cu El. Acum câțiva ani la Academia Română a ajuns o cerere din partea mai multor academicieni în care cereau ca Mihai Eminescu, poetul nostru național și universal, spun unii, să fie canonizat. Și preasfințitul Ioachim Băcăuanul este cel care răspunde cu canonizările în Biserica Ortodoxă, cel puțin atunci, spunea: Biserica canonizează pe cei care au vorbit cu Dumnezeu, nu pe cei care au vorbit despre Dumnezeu. Eminescu e adevărat, a scris poezii frumoase, foarte frumoase, despre Sfânta Fecioară Maria, despre Dumnezeu. La fel de urâte a scris, după aceea cine i-a citit poeziile, a scris și niște porcării, de ție și rușine să citești, dar așa sunt oamenii mari în general, fac și lucruri frumoase, foarte frumoase, dar și lucruri care nu sunt tocmai potrivite. Dumnezeu, cu Dumnezeu trebuie să vorbim, nu este de ajuns ca să vorbim despre El, să ne vorbim nouă înșine, să le vorbim altora. Iar atunci când nu-L înțelegem, și mai ales atunci când nu-L înțelegem, atunci să înțelegem că avem un creier foarte mic. Nu putem înțelege totul în această viață și poate nici dincolo nu o să înțelegem multe lucruri care se întâmplă în această lume. Trebuie să rămânem de aceea în această căutare a lui Dumnezeu continuu, să fim credincioși și necredincioși. Să ne întrebăm în fiecare zi, este Dumnezeu sau nu este cu noi? Să ne întrebăm în același timp, astăzi unde vreau să fiu? Să fiu cu Dumnezeu sau să fug de El? Iubiți credincioși, Evanghelia ne cere nouă tuturor credincioșilor, nu numai să spunem cu mare evlavie, cu mare pietate, Doamne, Doamne, așa cum am ascultat, nu oricine îmi spune, Doamne, Doamne, va moșteni împărăția cerurilor. Sunt atâția care îi spun, ci și acela care face voința Tatălui meu. Chiar dacă nu înțelegem, suntem chemați să facem voința lui Dumnezeu.
Lăudat să fie Iisus și Maria. În vecii vecilor, amin. Fraților, Mântuitorul nostru, descoperindu-și mărirea, a chemat toate popoarele la mântuire. Să-L rugăm să ne lumineze pe toți cu harul Său. Spunem împreună, Hristoase, lumina Tatălui luminează lumea. Hristoase, lumina Tatălui luminează lumea. Tu care te-ai arătat în trup omenesc, sfințește rugăciunea și munca noastră pentru ca să aducă roade veșnice. Hristoase, lumina Tatălui, luminează lumea. Tu care ai puterea asupra cerurilor, ferește-ne de orice păcat și de orice greșeală, pentru ca să dăm mărturie pentru harul pe care ni l-ai dăruit. Hristoase, lumina Tatălui, luminează lumea. Fă să strălucească asupra noastră lumina iubirii tale, înțelepciunea ta să inspire proiectele și faptele vieții noastre. Hristoase, lumina Tatălui, luminează lumea. Fă să păstrăm în inima noastră, să medităm și să punem în practică cuvintele tale, imitând-o pe Preasfânta Fecioară Maria, mama ta. Hristoase, lumina Tatălui, luminează lumea. Lumina noastră să strălucească în fața oamenilor, ca ei să vadă faptele noastre cele bune și să-L preamărească pe Tatăl din ceruri. Hristoase, lumina Tatălui, luminează lumea. Renoiește credința în toți creștinii, învață-ne să recunoaștem prezența Ta în biserică și în orice om. Hristoase, lumina Tatălui, luminează lumea. Dăruiește tuturor pelerinilor veniți la Cacica harul convertirii și al bunei înțelegeri. Hristoase, lumina Tatălui, luminează lumea. Arată celor aflați în agonie lumina iubirii tale și primește-i pe frații noștri răposați în fericirea veșnică a cerului. Hristoase, lumina Tatălui, luminează lumea. Doamne, prin pocăință Tu dai oamenilor alinare pentru suflete și tărie pe viitor. Dă-ne, Te rugăm, tăria harului Tău, pentru ca purificați prin sacramentul spovezii să devenim lumină în comunitățile noastre și să putem parcurge viața în dreptate, caritate și pace, prin Hristos, Domnul nostru. Amin. Iar acum, împreună, ne rugăm așa cum ne-a învățat Mântuitorul. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Amin. Thank you.
Să ne rugăm. O Dumnezeule, în măreția milostivirii tale, din păcătoși ne transformi în drepți, din tristețea păcatului ne aduci la bucuria unei vieți noi, fii-ne alături cu puterea Duhului Tău Sfânt, pentru ca primind darul dreptății prin credință și să perseverăm până în ziua Domnului nostru Iisus Hristos, care trăiește și domnește împreună cu tine și cu același Duh Sfânt, în toți vecii vecilor. Iubiți credincioși, pentru noi preoții, în fiecare an, avem o săptămână de exerciții spirituale. Un timp în care, e adevărat, noi preoții vorbim despre Dumnezeu, dar acesta este un timp special când stăm cu Dumnezeu. Iată și pentru dumneavoastră, acest pelerinaj, mulți dintre dumneavoastră mi-au mărturisit, Părinte, nu-mi trebuie concediu. Dacă vin la Cacica, eu sunt cea mai mulțumită. Pentru dumneavoastră, acestea pot fi niște exerciții spirituale, momente când puteți sta cu Dumnezeu. Așa să vă ajute Bunul Dumnezeu să aveți parte de un pelerinaj rodnic și nu uitați că fundamental este în acest pelerinaj, Harul lui Dumnezeu lucrează mai mult ca oricând. Ne însoțește pe tot parcursul celorlalte celebrări. Ceea ce este fundamental este să avem sufletul curat, pentru că Dumnezeu vrea să vorbească cu noi în momentul în care avem mintea deschisă și inima deschisă. Iată, veți avea posibilitatea pentru spovezi în jurul bisericii, când Duhul Sfânt vă trimite la scaunul de spovadă, nu vă împotriviți, dați curs glasului lui Dumnezeu în conștiința dumneavoastră. Următoarea întâlnire de suflet va fi la ora 12, prin liturghia de deschidere a pelerinajului. Tuturor vă urez să aveți parte de un pelerinaj binecuvântat. Plecați-vă fruntea pentru binecuvântare. Domnul să fie cu voi. Și cu Duhul Tău. Dumnezeu Tatăl milostivirii să vă dăruiască precum Fiului risipitor bucuria reîntoarcerii în casa Sa. Hristos, modelul rugăciunii și al vieții, să ne conducă în acest timp de har pe drumul autentic al convertirii interioare. Duhul înțelepciunii și al tăriei să ne ajute în lupta contra celui rău, pentru ca să putem celebra împreună cu Hristos victoria pascală. Și binecuvântarea lui Dumnezeu Atotputernicul, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, să coboare asupra voastră și să rămână întotdeauna cu voi. Lumina lui Hristos să lumineze calea voastră. Mergeți și trăiți în pace. Mulțumim.